invitație. Experiența mea cu teatru a început, cred că, foarte devreme. De copil mi-a plăcut să fac ca oamenii din jurul meu să se simtă bine, să fie fericiți, să zâmbească. Și normal, atunci, din joaca copilărească, am început să mă explorez în această lume. Începeam să recit, să creez diferite spectacole în casă pentru părinți. Iar la un moment dat, țin minte, în clasa a 8-a a liceului, am fost la un profesor de limba română și l-am întrebat, fără să fi știut că există așa ceva sau că nu există, îmi doream să știu dacă este în România o școală de artă dramatică. Și domnul profesor a stat, s-a uitat la mine și mi-a spus, nu. Bun. După care au urmat anii de liceu, iar eu știam foarte clar, vreau să fac teatru. Am terminat un liceu de industrie ușoară, care n-avea nimic cu teatru, dar ce m-a marcat pe mine în anii de liceu a fost o doamnă profesoară de materii prime, cum era pe vremea aceea, care în clasa 9 ne-a ridicat pe toți în picioare pe rând și ne-a întrebat ce vrem să facem, ce vrem să devenim. Iar în momentul în care eu m-am ridicat în picioare, dânsa mi-a spus, tu trebuie să faci regie. Vă spun sincer, m-am uitat la dânsa și mi-am spus, eu vreau teatru, nu regie. Nu, tu trebuie să faci regie. M-am așezat, a fost o emoție, un șoc pentru mine, cum un profesor de liceu, la un liceu de industrie ușoară, și-a dat seama că eu am ceva în comun cu teatru. Bun. Nu am intrat, am terminat liceu, nu am intrat la facultate în 1986, am intrat de-abia în 1990. Deci 5 ani la rând am dat admitere. Am intrat și nu vă spun bucuria și acea emoție trăită în momentul în care știi că ai intrat într-un loc în care îți doreai să ajungi. A fost o bucurie. A fost o bucurie și este o bucurie tot ceea ce fac. Am înțeles pe urmă că teatru sau actoria nu este numai pe scenă. Omul, actor sau artist, trebuie să fie artist prin însăși prezența lui. Și cred că lucrul ăsta m-a marcat din copilărie și până în prezent. Despre cei 4 ani de studiu pot să vă spun că au fost zile în care nu știam dacă a nins, dacă a fost soare, dacă a plouat. Lucram intens. Am terminat la Târgu Mureș, la clasa profesorului Cornel Popescu, a regretatului actor Cornel Popescu, iar munca noastră în facultate începea de la ora 8 dimineața și uneori terminam în noapte. Am lucrat foarte mult, am avut experiențe extraordinare, am înțeles că intrarea și ieșirea din aceste personaje este o anumită, hai să spun așa, ritualitate. E nevoie ca tu, ca om, să te pregătești pentru acel personaj, să-l simți, să-l trăiești, să-l explorezi, să-i simți porii, pielii, cum trăiesc dincolo de acea haină a costumului. Deci, vă spun sincer, sunt niște experiențe extraordinare. Cei 4 ani de facultate pentru mine au fost plini, a fost poate unul dintre momentele cruciale, de bază ale experienței mele. M-a ajutat și mă ajută în continuare. Îmi aduc aminte de unul dintre evenimentele care, recunosc, m-a marcat ca viitor actor, ca viitor artist. A fost la Oradea, cred că în 1980,
85-86, când un actor al Teatrului Orădean, este vorba de Eugen Harizogmenov, m-a urcat pe scena teatrului și mi-a spus: Luminița, ăsta e teatru. Și atunci m-am așezat în mijlocul scenei și am început să simt mirosul teatrului, aerul teatrului, atmosfera aceea. Auzeam în urechile mele zgomotul aplauzelor, zgomot în ghilimele spus. Auzeam freamătul publicului care intră, simțeam tot acel vacarm înainte de a începe spectacolului. Și nu vă spun, în momentul în care s-au aprins luminile în scenă, mi-au dat lacrimile. Am fost atât de emoționată pentru acel moment în care m-am văzut pe scenă, în care am simțit că acolo este locul meu, că mă pot manifesta, că pot să dăruiesc, că pot să mă exprim prin tot ceea ce sunt. Acela a fost unul dintre momentele importante. Nu este, ok, am terminat facultatea, am terminat 4 ani sau 3 ani, cum este acum, cu master, încă 2 și gata, sunt artist. Nu. Teatru este un mod de viață. Ți-ai asumat acest standard, trebuie să-l duci până la capăt. Dar asta implică o foarte multă muncă interioară. Pentru că și noi, la rândul nostru, suntem oameni. Dar în momentul în care lucrezi cu atât de multe personaje, e necesar să te cunoști pe tine, să vezi limitele tale, să-ți asumi eșecurile, să-ți asumi bucuriile, să-ți asumi neputințele. Da? Pentru că neasumându-te pe tine, nu ai cum să-ți asumi celelalte probleme ale personajelor. Ei vin cu o încărcătură, ei vin cu viața lor, pentru că și acele personaje trăiesc. Cuvintele pe care le rostesc, replicile, nu sunt deloc întâmplătoare. În spatele lor au un trecut. Dacă tu ca individ, ca personalitate, nu-ți dai voie să te cunoști pe tine, nu ai cum să poți explora această lume a personajelor. Pentru că este, vă spuneam înainte, de un ritual. Se creează sau este o ritualitate în a mă lăsa pe mine și a-mi asuma acel rol. După care am jucat acel rol, îl las acolo în cabina de la teatru și mă iau din nou pe mine. Dar mă iau din nou pe mine puțin mai altfel, puțin mai înțelepțit, puțin mai câștigat. Am câștigat viața unui alt om. Am dat viață unui alt om, unui alt suflet. Și atunci este o bucurie enormă și pentru mine. De multe ori stau să mă gândesc de ce a fost nevoie să spun acea replică, de ce a acționat cum a acționat, de ce a gândit acel lucru, ce l-a determinat să facă lucrul pe care l-a făcut. Deci și acel personaj pentru mine este un suflet. Noi toți, în esența noastră, suntem suflete și este important să înțelegem decizia fiecărui suflet. Ok, aceea a fost decizia lui, dar eu cum aș fi făcut în locul lui? Ce decizie aș fi luat? Ce aș fi spus? Cum aș fi reacționat? Da? Noi trăim într-o lume în care totul circulă, mergem, venim, comunicăm, ne împrăștiem. Da, sunt de acord, dar vine un moment în care stai să te întrebi: și eu cine sunt? Eu ce fac? Eu ce fac? Și atunci e normal să stai să te gândești din prisma sufletului. Teatru înseamnă suflet. Arta înseamnă suflet. Indiferent că suntem artiști sau pictori sau muzicieni sau compozitori.
Eu cred că noi suntem creați cu un anumit scop, iar scopul nostru este creația însăși, indiferent ce facem, indiferent că comunicăm, că dăm un bună ziua unui vecin, că dăm un pahar cu apă unui străin. Deci e creație, suntem artă în sine, cred eu. E foarte interesant pentru că 4 ani de facultate ești sub umbrela școlii și după festivitatea de închidere a anului universitar te trezești puțin gol. Străzile parcă nu mai sunt la fel, copacii parcă erau acolo sau nu erau acolo, oamenii te privesc și ai senzația că ai ceva în frunte, dar în momentul în care realizezi că trebuie să mergi să dai un interviu pentru a intra în teatru, îți iei inima în gât și zici, hai să o facem și pe asta. Eu recunosc că am avut șansa și norocul ca după absolvire, în 1994, să intru la Teatrul Național ca actriță și în același timp am fost invitată ca asistent universitar la Universitatea de Arte. A fost, nici nu știu, acum dacă stau să mă gândesc, a fost o binecuvântare. Adică să fii și actriță, să fii și asistent, să lucrezi cu foștii tăi colegi, a fost wow! Dar mi-am dat seama că până la urmă este un alt rol. Trebuie să mă asum pe mine luminița sau o altă luminiță, o altă fațetă a mea, o altă parte a mea. Și m-am asumat. Cred că e vorba de asumare. Cât ne asumăm din ceea ce suntem. Văd acum tinerele generații care termină un liceu sau termină o facultate și rămân, am senzația că rămân undeva suspendați și nu-și găsesc ancora, nu-și găsesc echilibru de a merge mai departe. Este foarte important să știi să mergi mai departe. Zi de zi, an de an, dacă e necesar. Am intrat a 5-a oară la facultate. Deci, mi-am dorit acest lucru. A fost, și nu vă spun, au fost momente în care multe lume îmi spunea, da, fă o altă facultate. Nu. Simțeam înăuntru meu că acolo e chemarea mea. Deci, urmați-vă chemarea. Ascultați-vă sufletul vostru, pentru că toți avem un suflet. Că vreți sau nu vreți să le recunoașteți. Ascultați-vă. Ce vă spune sufletul vostru? Unde v-ați putea voi simți fericiți? Unde v-ați putea simți voi dăruiți 100%? Da? Recunosc, am întâlnit și copii și tineri foarte talentați, cărora părinții le-au spus, nu, tu trebuie să faci cutare pentru că așa e tradiția. Nu îngrădiți copiii, lăsați-i să fie liberi, să se manifeste, să simtă ei să simtă ei locul unde se pot manifesta. De ce? Pentru că pe urmă am regăsit acei tineri peste ani care, ok, erau împliniți din punct de vedere material, dar sufletește erau ciuntiți. Și atunci am zis, nu e păcat ca să se lepe de timpul care mi s-a dat, da? Târziu am înțeles faptul că toate, hai să le spun așa, loviturile, nereușitele, neîmplinirile, sunt cu totul și cu totul altceva. Sunt lecții. Sunt lecții care m-au schimbat. Sunt lecții prin care a fost necesar să trec ca să ajung aici unde sunt. În momentul în care toate aceste lucruri
le-am schimbat polaritatea și am înțeles că sunt lecții în devenirea mea, automat totul a venit altfel. Nu m-am mai opus, nu m-am încrâncenat, nu am strâns din dinți pentru a merge mai departe. Acesta a merge mai departe a fost normal și firesc. Am primit lecțiile cu sufletul deschis. Zic, hai să văd oare de ce se întâmplă ce se întâmplă, ce am de învățat de aici. Deci pentru mine toate provocările sunt lecții. Este un ceva în spatele lor care mi se relevă, mi se arată de ce s-a întâmplat. Da? Și atunci este normal, fondul meu interior trece altfel peste aceste blocaje, peste aceste bolovane. Da? Este important să ne urmăm calea. Este important să învățăm din fiecare lucru, zi de zi, cu răbdare. Răbdarea este o cheie foarte mare. Răbdarea, să ai răbdare, în primul rând, cu tine. Zi de zi, clipă de clipă. Recunosc. De ce să spun că eu sunt nu știu cum? Nu. Recunosc. Uneori nici eu nu am răbdare cu mine. Și atunci fac un pas înapoi și spun, Luminița, nu mă încet. Iau încet pe toate la timpul lor. Deci mi-am dat seama că răbdarea este o cheie. Trebuie accesată. Trebuie accesată. Aveți răbdare cu voi. Este adevărat, anii tinereții trec foarte repede. Dar putem fi tineri la orice vârstă. Dacă se hotărăște să urmeze acest mod de viață, în primul rând să se asume pe sine. Știu că sună poate puțin academic, știu că poate sună puțin prea important, prea mare pentru ei, pentru a înțelege, dar vine o vârstă când e importantă asumarea, e importantă implicarea în munca cu sine. Teatru și arta înseamnă munca cu sine. Înseamnă muncă zi de zi. Pentru a da la o parte acei bolovani și a înțelege ce sunt, pentru a te descoperi cu fiecare zi sau a-ți descoperi laturile tale de valoare sau de non-valoare. Și de ce spun de non-valoare? Pentru că noi avem în noi nu numai lucruri bune, nu suntem numai frumoși, deștepți, inteligenți și așa mai departe. Avem și părțile noastre întunecate, de acord, dar toate aceste părți le putem transforma în diamante. Iar actoria înseamnă lucrul cu sine. Să-ți descoperi talentul acela pe care îl ai, să-ți descoperi neghina pe care o ai, ca să o poți curăța, să o poți da la o parte, să strălucească diamantul. Să ai răbdare cu tine zi de zi, să te bucuri zi de zi, să vezi oamenii din jurul tău, să vezi copacii, să vezi florile, să vezi iarba, să te bucuri. Arta este o bucurie. Arta este o bucurie. Bucurați-vă!